Acesta este noul BMW seria 5 facelift, dezvăluit târziu anul trecut și ajuns pe piață anul acesta. Modelul bavarez vine cu câteva modificări estetice, dar și tehnice, iar mașina pe care o avem noi aici este un model M-Performance. Ce înseamnă M-Performance? Înseamnă că e o mașină poziționată între modelele normale de seria 5 și The Big Daddy M5. Este un M550i, o pasăre rară în ziua de azi pentru că sub capotă se află un motor V8. Iar rivalii acestei mașini nu mai au motorizări V8 în acest moment și mă refer bineînțeles la Audi S6 și la Mercedes E53 AMG. Pe lângă toate modificările de design pe care le-au primit toate modelele seria 5 facelift, respectiv aceste faruri cu lumini de rulare pe timp de zi, cu un design un pic diferit și un aspect un pic stilizat al barei din față, modelele M-Performance au câteva elemente diferențiatoare. Acestea includ grila, care este făcută cu o culoare specială, care se numește Cerium Grey. Aceeași culoare se va regăsi și în alte părți ale mașinii, cum ar fi pe aceste jante opționale de 20 de inci, care adăpostesc în spatele lor, așa cum puteți vedea, un sistem de frânare M-Performance destul de capabil. Capacele în aceeași culoare, precum și pe sigla din spate M550i. În afară de asta, sunt foarte puține elemente care ți-ar spune că această mașină este ceva special. Toate modelele M-Performance vin în standard cu pachetul M-Sport, care include această grilă în partea din față a mașinii, care pe laterale este adevărată, nu este falsă, pentru că în spate avem radiatoare pentru a răci motorul uriaș de sub capotă. Și dacă tot l-am menționat, haideți să-l și vedem. Acesta este propulsorul N63 de 4,4 litri V8 biturbo al celor de la BMW. Și acum puteți vedea, este foarte înghesuit aici, dar pe capac scrie M-Performance, pentru că acesta dezvoltă 530 de cai putere, 750 de Nm de cuplu, cifre aproape de ceea ce oferă chiar și BMW M5. Chiar cuplul este fix la fel. Toată puterea este transmisă celor 4 roți ale mașinii, pentru că aceasta vine standard cu X-Drive printr-o cutie de viteze cu opra-poarte, iar 0-100 se întâmplă în 3,8 secunde. Înainte să ne urcăm și în mașină, vreau să vă mai arăt câteva elemente interesante la exterior. Culoarea de pe această mașină se numește Phytonic Blue și costă 1200 de euro în plus, iar farurile sunt cu tehnologie laser. Cum îți poți da seama de acest lucru? După această linie albastră din partea de sus. Turul de la interior începe cu zona din spate, pentru că am vrut să vă arăt cât spațiu este în spatele noului seria 5. O persoană de 1,84 poate sta în spatele unei alte persoane de 1,84 care s-ar așeza eventual la volan și și-ar regla scaunul în poziția confortabilă la condus. Cam atât spațiu mai rămâne la genunchi. Iar pe această mașină avem și acoperiș cu trapă și acesta ia un pic din spațiul la cap, dar în continuare persoanele chiar și de peste 1,80 pot sta confortabil în spatele lui seria 5. Planșa de bord a noului model nu s-a schimbat foarte mult, aceasta începe să își arate vârsta, dar în continuare materialele folosite sunt de cea mai bună calitate, finisările sunt impecabile și singurul lucru care s-a schimbat practic în interiorul noului seria 5 este ecranul sistemului multimedia, care acum are până la 12,3 inci și este de-a dreptul uriaș. Mașina aceasta este configurată cu scaune îmbrăcate în piele Vernasca Cognac. Avem un plafon îmbrăcat în Alcantara, trapa de care am menționat anterior, precum și multe alte opțiuni. Cea mai importantă opțiune, mai ales pentru audiofili, este sistemul Audio Bowers & Wilkins, care costă 3.800 de euro extra și vine cu aceste grile din aluminiu care arată foarte bine, iar noaptea difuzoarele sunt iluminate. Instrumentarul de bord este și el neschimbat. Ce vedeți în partea de sus este o cameră cu infraroșu care urmărește privirea
șoferului pentru a se asigura că acesta este atent la drum atunci când folosește sistemul automat de cruise control, iar o parte foarte bună a acelei inscripții M550i este sunetul motorului. Până la urmă avem un V8 sub capotă. Hai să vedem cum se aude. Prețurile pentru noul seria 5 în versiune M550i, așa cum vedeți aici, încep în România de la un pic peste 90.000 de euro. Iar versiunea pe care o vedeți aici, configurată fix așa, are un preț de 120.260 de euro.